Thank you, Andrew. I'd like to invite you to join us on stage, Diana as well. Am câteva întrebări pe care aș vrea să le și lămurim. Înainte de toate, cred că e important să vedem dacă sunt câteva întrebări din partea dumneavoastră, așa că voi fi iute ca gândul. Ridicați o mână. So if anybody wants to ask a question to our invitees today, please just raise your hand and I'll join you. Okay, so I guess I'll start because I have a few. Andrew, I know you're definitely kind of senior already to do such a thing, but I think culture is extremely, organizational culture is extremely important in Romania as well, although it's in its baby steps still. But I know, as I said, you're too senior to do such a thing, but still, if you would have to do an elevator shot, how would you explain to somebody why culture in Romania, why culture is something important, why culture is something to bet on, basically a must, so a very short elevator shot? I like the quote that Dan presented, which said that culture eats strategy for lunch. There's really no other way to put it. If you Google that there's a Harvard Business Review video that actually shows some of the studies about culture as well, and you'll see, no matter what your strategy is, no matter what you're trying to do, if you don't have people who are motivated, where work is easy to get done, where they're putting in the discretionary effort, you can't do anything. And so this culture, the way things get done, the motivation that people have, making it easy to have things happen, it's just absolutely critical. What they teach in business school are all the intellectual things. You know, how to make decisions, how to evaluate cases, how to do the analysis. And none of that matters if you don't have people with the heart and the spirit to care enough to make it happen. I saw it coming here in Frankfurt. I was going through security, and suddenly, I guess there was a union break. There was a line like 10 people long trying to make planes on time, and all the security people just stopped in the middle and closed the door. They didn't care about any of us who were waiting in security, and we just had to go find somewhere else to go. No one told us anything, really. That's the kind of culture you want. That's the kind of culture you're going to get. But the organizations that really care about culture, I would imagine, would not have that kind of security. They'd have a place where maybe they'd, I don't know, try to open another line first and be ready and say, hey, we're about to take a break. Maybe you'd like to move over there. And then the people who are on break could gradually stop. Places that don't care about culture just do stuff like that. The customers aren't happy, and it doesn't go well. So that's why culture matters. Absolutely. Dan, la voi a fost o chestiune, o să-ți dau eu microfonul dacă nu e nicio problemă, la voi, la Autonom, a fost un lucru care s-a petrecut organic, n-a fost un lucru forțat. Știu că, cum îi spuneam și lui Andrew, și cred că puteți să fiți de acord cu mine dacă nu, e ok să spuneți că nu e așa, dar cred că în România e un teren extrem de mare și de vast, e un drum foarte lung pe care încă mai trebuie să-l parcurgem, pe scurt trebuie să recuperăm foarte mult timp. Cultura era cam ultima pe lista priorităților, trebuia să vedem cum reușim să facem față unei piețe în permanentă mișcare, cum reușim să strângem bani, să plătim salariile, să plătim oamenii, cum ne plătim taxele, cum ne mai rămâne ceva să punem deoparte. Totuși la voi s-a petrecut lucrul ăsta organic, are legătură cu faptul că ai fost școlit inițial la o universitate din străinătate, ți-a venit... Cum s-a petrecut la voi, pe scurt? Da, cred că mă gândeam acum la ce spune. Cultura societăților comerciale n-are cum să fie foarte diferită de cultura societății, în general. Da? Și sunt legate cele două. Suntem mai la începutul capitalismului, învățăm lucrurile astea. Cred că la noi, ok, a avut cu siguranță o contribuție faptul că am văzut niște culturi mai evoluate și niște piețe mai evoluate, dar cred că cel mai mult ce a contat a fost că ne-am pus pe aceste probleme pe parcurs, în diversele etape. La început, nu eram foarte preocupați de cultură și nici nu trebuie să fie. Când ai o echipă mică, you walk the talk, faci foarte mult prin modelare, îți alegi oameni
de care ai nevoie și funcționează. Problema este când începi să crești, da? Când lucrezi la distanță, când echipa e tot mai mare, când nu mai apuci să faci coaching, să discuți cu fiecare, să fii un mentor, să fii un model fizic prezent pentru fiecare și atunci începi să spui problema. În primul rând, ce fel de cultură ai? Pentru că toate companiile, toate organizațiile au o cultură. Ok, e posibil să fie o cultură toxică sau o cultură care nu încurajează performanța sau găsim diverse probleme. Dar în primul rând asta e întrebarea. Hai să vedem cum arată ea. E aliniată, nu e aliniată? Ce le pasă oamenilor? Care sunt normele? Și asta e primul punct, un diagnostic. Da, e ceva ce ai vrut tu să se regăsească în rândul comunității de business pe care ai generat-o în firmă? Sau? Da, cu siguranță. La un moment dat ne-am pus problema care sunt valorile noastre. Da. Existam deja de vreo 5-6 ani, eram în toată țara, viziunea mercantilă funcționa minunat și am zis, ok, bun, totuși ce ne mănâncă, ce avem în comun? Hai să vedem cum putem să conștientizăm care sunt valorile astea și să le folosim, să vorbim tot mai mult despre ele, să le punem în practică, să le identificăm și să, practic, să valorizăm, să penalizăm și mai ales să încurajăm normele corecte, comportamentele corecte. Și ce înseamnă asta? Eu cred că povestea despre valori de multe ori ne duce așa într-o zonă prea abstractă, prea teoretică, prea despre cum, ce spunea și Andrew, cum am vrea să fie. Da? Eu cred că e mult mai interesant să ne uităm cum este. Da? Și e simplu, nu trebuie să faci un studiu prea complicat. Te uiți un pic, prin sondaj așa relevant, cum se iau deciziile legate de oameni. Pe ce principii reale faci recrutarea, dai afară, promovezi, faci assessment și așa mai departe. Și cum se iau deciziile. Alea sunt valorile trăite ale companiei. Și noi ne-am uitat la asta și după aia, evident, am tot învățat să le transformăm într-un instrument de management și au devenit instrumentul de management cel mai important. Este criteriul numărul 1 în recrutare la noi. Ceea ce înseamnă că e un impact direct pozitiv, e un beneficiu direct care poate fi extras din cifre. Cu siguranță și nu e așa de... se traduce în bani. Nu este atât de greu de făcut. Evident că într-o organizație care are niște reguli, care e matură, care are niște principii, e un pic mai greu să faci schimbare. Și schimbările mari, schimbările de substanță din organizațiile mari, nu că nu se fac, există, dar în general se fac în fața unei crize. Da? Mai rar în fața unei oportunități. Ar fi bine să fim așa, să ne transformăm spre asta. Nu, în general ne doare. Când ajunge să fie foarte mare pain-ul, ne doare foarte tare și e o chestie de supraviețuire, începem să ne schimbăm. Poate că rolul liderilor, poate o să fie un pic controversial așa, rolul liderilor poate să fie și asta, da? Să provoace acea criză înainte să vină din afară. Da? Să facem acel disruption, nu doar în modelul de business, dar și în modelul cultural și în organizație, noi. Și apropo de această criză provocată care ne poate duce mai departe, sunt foarte curios să știu care e experiența din piață, Diana. Atunci când ieși, intri într-o relație de coaching, cât de mult se insistă pe zonele astea și cât de ușor e înțeles că, de fapt, dincolo de orice cost sau orice efort, e vorba de un beneficiu, de un must care ajută, care consolidează. În coaching noi lucrăm cu agenda clientului. Asta înseamnă că mergem atât de mult cât vor ei să meargă. Adică ne apropiem de acel meniu de care spunea Andrew, nu e periculos să-i lăsăm, adică să lăsăm clientul tot timpul să aleagă, știe el? Noi ca și coach avem încredere că el știe cel mai bine, el e responsabil de rezultatul pe care îl obține și acum dacă rezultatul ales nu-l satisface, probabil o să știe data viitoare ce opțiuni o să ia. Și în momentul în care vorbim despre lucruri, nu știu, cultură organizațională, valori, sunt niște lucruri, așa cum spunea Dan, care au ieșit să iasă din abstract, le înțeleg utilitatea? Mă refer așa, în România profundă, în clienții, nu mă refer neapărat la firme mari, la multinaționale, la firme mainstream. În România profundă, eu cred că fiecare dintre noi cumva e la fel și avem un punct comun. Și atunci cumva învățăm prin încercări, din erori, din greșeli și atunci în momentul în care vedem că lucrurile nu funcționează, probabil că la un moment dat o să începem să facem ceva diferit. Dar până când acest ceva diferit nu vine de la persoana în cauză, până când ea însăși nu-și dă seama că trebuie să facă lucrurile diferit ca să obțină rezultate diferite, până atunci această schimbare și această cultură este doar pe hârtie și cum am
văzut până acum. E vorba despre acea criză, probabil, despre care spunea și Dan, care fie e generată, fie dacă nu, o generează pur și simplu contextul exterior, care te pune în situația și atunci îți dai seama că e nevoie să faci ceva, așa e? Așa este și fiecare dintre noi cred că a trăit acel moment în care știe că și ia decizia cumva și știe că lucrurile se pot face diferit. Și exact asta facem noi ca și coach profesioniști. Onorăm ritmul celor cu care lucrăm și cumva nu le spunem că fac lucrurile greșit și că ar trebui să le facă altfel. Ei singuri își dau seama, ca și în filmulețul cu Vulpea, Vulpea singură și-a dat seama ce are de făcut. Noi, ca și coach, avem încredere că ei au resursele și pot obține cât mai repede rezultatele și potențialul lor maxim. Și, cumva, în spate există un proces care te ajută să ajungi cât mai repede pe partea cealaltă a malului, dacă mergem pe metafora cu vulpea și bufnița. Okay, so Andrew, just going back to you shortly, it means that if, as Diana says, if Romania is still a young market concerning the organizational culture and the concern for building an organizational culture, how dangerous is it that we still pick from the menu? I want to be like this, so that we are choosing models and that we are not going necessarily organic. So this is the way to go, this is the way to grow, or is it a dangerous path? It's a really good question. I think we can learn, I think anyone can learn from what's worked before, but the leaders I know who have really done it well figure out what's right for them. And so I like the idea of an organic process, and I like the idea of studying. And it's really interesting that Dan you have everybody read the books. That's awesome. And so I like that idea, and then it becomes an inquiry to say what works and what doesn't work here, and people find their own way. I mean, true leadership is figuring out who are you, right? And then what works for me, and so or what works for you. And so I don't think it ever works to import one of those menu options, but what does work is to learn from them and say, this could work here, but this wouldn't. You know, the next thing that's going to come is importing Google's culture, but Google is a mess right now. And nobody people are starting to see that. There's memos coming out about it being an echo chamber. There's people saying when things start going bad at Google, things are going to go really bad. It was great when it started. And so to say, let's import Google's culture, big mess. The Ritz-Carlton, another example. Toyota had huge problems with safety for a while, but everyone was importing their culture before. So I think if you import or just pick a menu option, you do it at your peril. You have to figure out what's right. It's a dialogue. And what the leaders do is have a conversation with their teams and their employees and say, what works here? What are our values? Where are we living them? Where are we not? And how can we be better together? So it's about finding your own soul and your own heart as a company. Dan, printr-un gest atât de, nu știu, simplu, dar atât de eficient, mie mi se pare genial, da, citiți o carte în fiecare lună. Sau, genialitatea de multe ori stă în lucruri foarte simple, noi tindem să le supracomplicăm. Spune-mi, cât de tare a schimbat atmosfera, faptul că s-au creat aceste dezbateri, dincolo de, probabil, nu știu, anumite elemente de inovație care au apărut în business și de faptul că au fost mult mai interesați, probabil pentru că au înțeles ce se întâmplă, dar care a fost impactul asupra lor, asupra colaboratorilor, asupra colegilor tăi, că s-a generat această dezbatere? Da, sunt două dimensiuni aici la care mă pot gândi acum. Una este, mi-amintesc că acum câțiva ani eram într-un panel foarte simpatic la o conferință mare și dezbaterea din panel era despre ce funcționează, what works, ce funcționează mai bine în dezvoltarea oamenilor. Și erau tot felul de cuvinte din astea care se termină în ING. Da. Era și coaching, era și mentoring, era și consulting și training, evident. Și tot dezbăteam din experiențele fiecăreia, de practicieni, de beneficiari, ce funcționează. Și mi-am permis să mai adaug una. Zic, ok, toate astea sunt frumoase și noi le folosim și dozajul optim îl căutăm în permanență, dar mai e una care pune baza. Se cheamă self-studying, ca să-i punem un ING, da? Studiu individual. Noi zicem că o să creăm o atmosferă de o cultură a performanței în organizațiile noastre
Dar rar ne gândim ce înseamnă cu adevărat performanță. Cum se antrenează un sportiv de performanță, de exemplu. Nu face 2 retreat-uri pe an, face 2 antrenamente pe zi. Da. Și practic asta s-a schimbat, adică apropo de cititul cărților, nu e doar un simbol. Asta, bineînțeles, e și un simbol. Da. E frumos, e interesant, e un element cultural, e o normă, e grozav și ne place. Dar e o practică. Da? Că, ok, ne digitalizăm, luăm multe surse de învățare, nu doar din cărți. Cărțile, de altfel, la noi sunt tot mai mult digitale. Avem Kindle-uri peste tot, avem biblioteci, avem multe. Dar e substanță, pentru că facem training for skills, facem tot felul de lucruri în care ne dezvoltăm aptitudini, ne luăm knowledge, ne luăm tot felul de lucruri, uneori gata procesate, dar bune și alea. Educația, baza, nu putem să o facem decât singuri. Bineînțeles, cu ajutor. Dar e munca fiecăruia. Da? Și vreau să spun că dimensiunea este asta individuală și mai evident dimensiunea de grup, pentru că se schimbă dialogul. Sunt mulți din colegii noștri care pe parcursul unor ani, că e un proces care durează foarte mult, și-au schimbat uneori și de 2 ori seturile de prieteni. Da. Da, există pericole de genul ăsta, pentru că pur și simplu nu te mai regăsești. Să te duci în discuțiile alea, nu mai au semnificație pentru tine. Și cu un impact social în valori chiar. Cu siguranță, adică noi asta căutăm, să avem impact prin educație, în primul rând intern. Da? Fiecare pornește cu noi, fiecare pornim cu noi, apoi în jurul nostru, în organizație, că acolo interacționăm cel mai mult și ce interesant e că începe să ducă și mai departe. În familie, în cercul de prieteni, în comunități. Asta e unul din lucrurile pe care le vedem la proiectele pe care le facem la fundație. Nu doar că, ok, contribuim, ajutăm, resurse, facem lucruri. Nu, dar proiectele noastre sunt cu voluntari, oamenii sunt acolo și beneficiul e real în comunitate și este și invers, pentru că eu sunt convins că o mare parte din procentul ăsta imens de engagement pe care îl avem se datorează acestui fapt, că pur și simplu creăm un cadru în care oamenii pot să ajute. E o sursă majoră de fericire. Da. We have a question here. Indra. Where are you? Sorry. I have a question to Mr. Andrei. You just mentioned the dialogue between managers and the team when we speak about the culture. How it works between the absolutely different generations, especially when we have IT, programmers, marketing, I think in most of the countries, really young people. And we need to work them in the office, be happy for the as much good salary. Doesn't it happen in some cases that we take the team for the dialogue, but we know the culture that should work? And sometimes the young people, these really young ones, they dictate the culture that the owners don't trust, but they accept. And let me make sure I understand the question. So there's different groups talking, but sometimes they're just not, because they're from different generations or different parts within the company, they're just not talking they're talking at each other and things just break down. Is that basically what you're saying? The question is more about that we speak and we present that we agree on the culture, in some cases for some reasons. We say, let it be like you say, because we need to have you in the company. Let's play the tennis in the office, as you say. Let's be late. But the owner of the business, he don't have a feeling that it's a right way. What do you do in these cases? When the owner doesn't know what's right, you're saying. I want to make sure I understand. You're saying, so the owner doesn't feel like the owner knows what's right. It's always a compromise. Yeah. Yeah, I mean, the owner had better know how to listen. I mean, the best leader I ever heard says they won't do it unless they already want to do it. And so I think that's really important. But at the same time, a leader has to know where they don't compromise and what the values, particularly on values. What are our non-negotiable values? What are our non-negotiable performance standards? You know, where will I not cave in? Where will I not quit? And that's what's really important. It's when leaders cave into what matters most to their customers, what matters most to their values, that companies start to decline, that I've seen, at least. But, you know, one thing you noted that was interesting about the generations and the different groups talking to each other, there's science now behind that that's really interesting. When I first started in my career, I found people terribly annoying. I don't know if any of you did too. You know, you go to meetings and everybody's really annoying and you don't know why.
there's data now, so you can figure out why people are annoying to you. And it's because you have different styles. You know, you might think differently, behavioral traits, and you know, all of Doru's tools are so interesting because they'll tell you how you see yourself and how your styles are compared to others. It's a small part of what you're talking about, but that helped me a lot to understand. You know, for instance, you mentioned IT or millennials. When they're talking a certain way, I could say, oh, okay, so they're on the scale over here when it comes to sociability or how fast they process information or something, and I'm over here on this scale. So at least we could see each other in terms of data and understand each other better. So I know that's a little bit different than what you're talking about, but I found that very helpful for me to be able to listen better to people and really understand what they were saying. So that's one part of it. But the other is, I think a leader has to be, by definition of what a leader is, has to know what's negotiable and what's not in their organization. Thank you. Vreau să adaug și eu ceva din experiență, dacă se poate, pe această temă. Da, cred că întrebarea adresează o problemă foarte serioasă pe care o avem prin organizații. Că avem oameni tineri, normal, sunt majoritatea, cred acum, cei din millennials. La noi, de exemplu, media de vârstă e 28 de ani. Da? Și natural există o diferență de generații uneori. Da? Și de multe ori cei care au ajuns pe pozițiile de să fie lideri sunt din generație dinainte. Da. Ei, cum o rezolvăm noi? În primul rând, nu pornim, că conflictul dintre generații vine din valori sau interpretarea valorilor diferite. Da? Și pur și simplu încercăm să ne dăm seama cum putem avea un dialog. Ok, de fapt, de ce e important pentru el asta? Pentru că de obicei conflictul vine din faptul că eu cred că știu mai bine despre cealaltă și nu știu nimic. Da? Și încurajăm dialogul. Și vreau să mai adaug ceva, un coleg de-al nostru înțelept a spus la un moment dat, aveam la o întâlnire anuală o prezentare foarte detaliată făcută de un coleg foarte tânăr despre generații. Cum sunt, ce fac, ce îi motivează, foarte fain făcută prezentare. Și la un moment dat vine colegul nostru, se uită și zice, da, interesant. Zice, eu cred că mai degrabă decât generații există vârste. Da, și asta ne-a spus multe. Cu toții suntem mai impetuoși, mai așezați și așa mai departe. Nu sunt doar faimoasele generații, e și chestie de vârstă. So I also think it's a lot about compromising, negotiating and compromising. Before we take the last question, I will tell you for 30 seconds something very funny that happened in our consultancy agency. We are small, but we have a strong creative focus. And one of my senior colleagues told me, he's a beer lover. So he said, on Friday, we need to have a beer here in the office. And I was a little bit shocked at the beginning, although the atmosphere is quite relaxed. But I said, no. And he was quite upset. So he was really upset. He took it very personally that I said, no beer in the office on Fridays. And then we decided to have beer in the office on Friday, but it was non-alcoholic beer on Fridays in the office. So it's kind of a compromising way to accepting something that it's probably not very usual. Yes. In my experience, the worst compromise is when the shareholders try to believe that they need to have a culture that works for others. And they move it forward, but they don't believe themselves. This is kind of often manipulation. We say that we believe this is our culture, it's just for you to work better. But if you don't believe this culture inside and your reality, how you live outside the office is different, then one day it comes back. I couldn't say it better myself. It has to be authentic and it has to have integrity. Well said. Okay, thank you very much, Andrew. If you have some questions from the conference room. Aveți întrebări din sală? Pentru că eu am un microfon și ar putea să-l pasez. Nu să-l arunc, să-l pasez. Dorește cineva să pună o întrebare? Nu. Atunci, dacă nu aveți întrebări, știu că stai un pic să mă ridic. Ia zi tu de floarea aia care m-a încurcat acolo, de stăteam în drum. Da, aș vrea să le mulțumim celor de la Magnolia pentru frumoasele buchete și pentru că aduc zâmbetul în viața oamenilor prin florile pe care le livrează în țară și oriunde în lume, așa că mulțumim Magnolia.
Mulțumim, Magnolia, că ne face în fiecare an ne aduce flori exact pe culorile conferinței. Am înțeles că designerul nostru, Doru Fediuc, s-a inspirat de la costumul meu de anul trecut, pentru cei care m-ați văzut. Pe de altă parte, eu cred că este fan FC Brașov pentru că e galben-negru, sau Borussia Dortmund, sau ce echipe știți voi că mai fac galben cu negru.